Indiferent de vârstă, sute sau poate chiar mii de femei și copii din județul Vaslui sunt agresați fizic, psihic sau sexual de bărbatul cu care trăiesc. De cele mai multe ori, femeia devine gazda bătăilor din cauza alcoolului consumat de soț în cantități industriale, a geloziei, a neajunsurilor, dar și a unor expresii de genul "femeia trebuie bătută zilnic fără să-i spui motivul, știe ea de ce". Bătaie ruptă din rai este o expresie folosită de bărbații care își maltratează copiii, dar din păcate și de mamele copiilor. Copiii și femeile care sunt victime ale violenței în familie suportă de multe ori durerea din cauza rușinii față de vecini, de rude sau prieteni, dar trăiesc și cu speranța unei schimbări. Puține persoane care sunt victime ale violenței în familie cer ajutorul autorităților. Pentru a veni în sprijinul lor, Primăria Vaslui a implementat un proiect de construire a unui centru de asistență și sprijin pentru victimele violenței în familie. Pe strada Metalurgiei se va ridica sediul acestui centru, care va avea o suprafață de 1300 de metri pătrați și va putea găzdui zilnic 12 persoane victime ale violenței în familie și care au nevoie de asistență și îngrijiri. Persoanele victime ale fenomenului de violență domestică vor putea beneficia de găzduire și servicii specializate de consiliere socială, psihologică și juridică în cadrul unui proiect al Primăriei Municipiului Vaslui de realizarea unui centru de asistență și sprijin pentru victimele violenței în familie. Proiectul propus de Primăria Vaslui este în parteneriat cu Ministerul Muncii și Banca Mondială. Suma totală la care se ridică valoarea acestui proiect este de 313.500 de euro, Primăria Vaslui contribuind cu suma de 11.000 de euro. Termenul de finalizare al lucrărilor și de dare în funcțiune a Centrului de Asistență și Sprijin pentru victimele violenței în familie este de 1 an de zile.